Dragi cetățeni, din inima capitalei transmit cele mai calde felicitări tuturor locuitorilor din suburbiile noastre care astăzi își sărbătoresc hramul. Vatra, Cruzești, Ghidighici, Brăila și Humulești. Vă doresc sănătate, pace și bucurii în familie. Această zi este una deosebită, pentru că sărbătorim împreună și hramul Chișinău, orașul care ne unește pe toți. Primăria Chișinău investește și va continua să investească în dezvoltarea suburbiilor, pentru că fiecare să se simtă parte dintr-un Chișinău puternic și unit. Astfel, în ultimii ani, investițiile din bugetul municipal din proiectele de dezvoltare în suburbii au depășit suma de 1 miliard de lei. De asemenea, astăzi, foarte multe localități din Republica Moldova își celebrează satele și orașele, iar pe această cale le doresc tuturor prosperitate și bunăstare. Împreună facem orașul și localitățile noastre mai frumoase, mai curate și mai aproape de oameni. La mulți ani tuturor!